Doamnelor și domnilor, bună seara și vă mulțumesc foarte mult că sunteți alături de mine la o nouă ediție a emisiunii Dar și Har. În seara aceasta, împreună cu mine, este Soada Agachi, căreia îi mulțumesc foarte mult că este din nou alături de noi. Este una dintre prezențele cele mai plăcute la această emisiune. Soada, bună seara! Ne propusesem să vorbim astăzi despre caracteristicile zodiilor sau, mă rog, dacă există ceva după care ne putem da seama cine ce zodie e? Da, mulțumesc frumos pentru invitație. Există fizionomii sau analiza trăsăturilor faciale după metoda planetelor, da, sau influența planetelor. Adică există chip de venusiană, de Marte, chip de Mercur și tot așa mai departe. Dar tot așa aceste planete sunt integrate oricum în zodiac. Adică fiecare zodie are o corespondență cu o anumită planetă. Așadar, putem discuta, dacă vrei, de anumite caracteristici, să zicem așa, semne sau omul însemnat sub o anumită zodie, cu anumite trăsături faciale. Nu prea există foarte multe informații și documente scrise cu exactitate, de exemplu, cum este în metoda chinezească, cum arată fiecare om după anumite elemente, apă, lemn, foc, pământ, metal. Sunt anumite caracteristici specifice, foarte clar, să zicem așa, expuse. Pe când vine vorba despre fiecare zodie, ce fel de caracteristici sau cum poți găsi acolo acele trăsături ca să-l vezi pe stradă pe un om și să spui, uite, un leu sau acolo este un capricorn, parcă sunt mult mai ocultate pe chipul unui om. M-am documentat în această direcție și am zis să le aduc telespectatorilor câteva informații. Și ca să încep cu o poveste scurtă, eram odată la mare și eram în tren, mergeam spre Costinești, eram tânără. Eram încă în liceu și nu o să uit niciodată cum stăteam în tren, era așa cu vagon deschis și înainte să cobor în Costinești vine un domn pe lângă mine, dar stătea de mult, mă studia, se apropie de mine și îmi spune așa, tu ești în zodia leului. Și am rămas așa impresionată și a coborât din tren. Am stat așa și m-am gândit, zic, oare cum și-o fi dat seama omul respectiv că sunt în zodia leului, fiindcă într-adevăr sunt. Acum, ca să facem o scurtă descriere la fiecare zodie, să calculeze oamenii sau telespectatorii de acasă și ascendentul lor, fiindcă eu o să fac o descriere a zodiei după anumite caracteristici, dar este posibil ca după vârsta de 28 de ani, când depășește omul, să înceapă să aibă anumite trăsături din ascendentul său și să predomine acel astru și atunci să le combine aceste descrieri pe care eu le fac. Adică țineți cont și de trăsăturile acelei zodii, dar și de ascendent, că atunci se omogenizează și se particularizează chipul. Berbecul are ca și planetă dominantă Marte. Da, este o zodie de foc și este un semn masculin. Cu alte cuvinte, bărbați, femei care au această zodie sau s-au născut sub semnul berbecului au trăsături osoase, fălci bine definite sau o structură osoasă foarte bine evidențiată pe chip. Vei observa la un bărbat berbec că ori are la nivelul frunții anumite denivelări, ca și cum se duce să se războiască, fiind sub semnul lui Marte. Există acea fizionomie planetară care vorbește despre aceste caracteristici. Fălci bine definite, sprâncenele sunt groase, foarte apropiate de ochi. Privirea unui bărbat berbec este foarte directă, dacă vrei așa intruzivă, intră și se uită până în călcâi, vei simți că te privește un berbec, bărbat. Sunt atletici așa la trup și în general este o înălțime medie sau chiar înaltă. Dacă apare un ascendent sub celelalte zodii, atunci aceste caracteristici se omogenizează. În general întâlnim și culoarea ochilor căprui sau albastru foarte intens sau verde intens, adică este o culoare mai închisă la ochi. Pupilele la ei sunt în general dilatate, fiind sub semnul focului, sau oamenii care au în harta lor natală semnul focului, o să observați pe stradă, chiar dacă este lumina zilei foarte puternică, fie că vorbim despre berbec, leu sau săgetător, au pupilele ușor mai dilatate. Chiar și aici, dacă bate lumina reflectoarelor, nu neapărat pupila variază și în funcție de lumină, ci și în funcție de stări. Iar oamenii aceștia au o stare așa cumva de aici și acum și atunci când te privesc cu acele pupile dilatate, te hipnotizează prin privirea lor. Femeile care sunt sub semnul zodiacal berbec sunt tot așa foarte voluptoase sau, să zicem așa, femei bine făcute. Structura osoasă este foarte puternică, iar la față se observă tot aici, la zona maxilarului și a mandibului, fălcile, foarte bine evidențiate și bine definite, iar fruntea, iarăși are anumite caracteristici de nivelări, poate chiar riduri. Iar sprâncenele tind să fie mai apropiate de ochi. Dacă e să continuăm sub semnul Taurului, au ca și planetă dominantă Venus. Când vorbim tot așa semn de pământ
și cu o latură feminină sau un semn mai feminin când vorbim despre oamenii de tip Taur, indiferent că sunt bărbați sau femei. O să observați o caracteristică specifică la ei și anume buza de jos. Este ori cumva mai cărnoasă sau buzele sunt cumva frumos conturate. Aici sunt poftele în fizionomie sau plăcerile carnale. Și taurii sunt pofticioși, nu? În general, se știe după zodie când sunt pofticioși și toate acele descrieri de la fiecare zodie, se poate vedea asta și pe față, mai ales dacă cunoști și trăsăturile din fizionomie, ce înseamnă ele separat, dar și descrierile din zodii. Și atunci când vorbim despre tauri, fiind sub semnul lui Venus, au acea frumusețe, dar rece de data aceasta. Au o atractivitate pe chip sau sunt frumoși la față, pe românește spus, așa când te uiți la ei, au un farmec aparte. Femeile tot așa au o privire ori în formă de pisică, ca și forma ochilor, sau din contră foarte rotunzi, dar expresivi. Iar chipul lor este acel chip foarte frumos, dar rece. Nu știi cum să-i abordezi, fiind sub semnul elementului pământ, există acea rigiditate pe chipul lor înscrisă. Iar când vine vorba de bărbați sau de femei, întotdeauna o să întâlnim undeva un strat adipos, ori la burtică, ori mâinile, ori brațele, chiar dacă sunt destul de, să zicem așa, slabi sau nu sunt supraponderali, dar au tendință, după 30-40 de ani, chiar să devină mult mai grei, ca să-i numesc așa, sau supraponderali. O să observați o caracteristică specifică la ei și anume genele, că atunci când eu vorbesc despre fiecare zodie o să mă axez mai mult la nivelul ochilor, fiindcă se vede privirea acelei zodii și forma ochilor. Iar la ei genele sunt foarte frumos creionate, pictate, fiind sub semnul lui Venus, se știe clar că venusienii sunt acele ființe frumoase, dornice să ofere plăcere sau care atrag foarte mulți oameni. Se mai întâlnesc tot așa sub o anumită formațiunea părului, ori este foarte bogat, ori au inserția părului în formă de V, fiindcă semnul lui Venus are aceste caracteristici al unui păr foarte frumos când te uiți la ei, sau cu timpul, dacă abuzează de toate aceste semne frumoase înscrise pe chip, ajung ori să chelească, ori să le facă în jurul gâtului o gușă, fie femei, fie bărbați, veți observa că au gâtul mai lat, mai gros sau ceafa lată. Chiar dacă fața e foarte micuță, la gât există această, să zicem așa, evidențiere a unor trăsături atipice. Ori nu se potrivește cu fața, ori este foarte lat gâtul lor. Dacă vorbim de gemeni, acești oameni sunt sub semnul Mercurului, este un semn de aer și masculin. Pentru că dacă ne uităm și la pictura zodiei gemeni, există doi copii acolo sau doi oameni, două fețe, se mai spune, cum se știe așa în general, că sunt oameni cu două fețe, nu neapărat în sensul acesta de prefăcuți, dar când cunoaștem că este sub semnul Mercurului și Mercur are trăsăturile ascuțite, toată fața lor este ascuțită, fie nasul este ascuțit, fie au șans aici, fie bărbie este ascuțită sau colțul intern al ochiului este ascuțit, au trăsături ascuțite, tăioase pe față și sunt cameleonici la chip. Dacă îi îmbraci în haine sport sau le faci o freză, arată într-un fel. Pe stradă, când te întâlnești cu ei și dacă și-au refăcut, de exemplu, femeile, tot aspectul fizic, s-au dus la coafor sau s-au vopsit, când te întâlnești cu ei vei observa că parcă sunt alți oameni. Au această capacitate de bun spion sau de om cameleonici. Foarte bun negociator, după cum se știe, fiind sub semnul lui Mercur sau comunică într-un fel anume, gura e posibil să aibă anumite, să zicem așa, trăsături atipice. Ori este strâmbă, ori în partea aceea, ori buza de sus este mult mai voluptoasă decât cea de jos. Tot ce ține de comunicare, în jurul gurii se vor observa. Adică mergi pe stradă și te uiți și vezi ceva la un om care are anumite trăsături ciudate în jurul gurii, da, și ochi, pentru că ține de comunicare, are trăsături mai ascuțite, fie are ascendent în zodia gemenilor, fie există în harta sa natală predominant gemeni acolo, în casa întâi, adică în casa întâia. Apare acolo sub semnul gemenului, legat de personalitatea sa, sau într-adevăr s-a născut în zodia gemeni, pentru că se vor ține cont de aceste trăsături. E mult mai ușor să descrii un om strict după planete sau să înveți fizionomia după planete. Adică există o altă metodă, acum să facem o scurtă pauză. Mergi pe stradă, nu te interesează să-l cunoști zodia ca să-l nimerești, uite un gemeni, dar te uiți pe stradă și vezi așa chip de lună, ai o față așa rotundă, cărnoasă, buza de jos atârnă, sunt fețe așa cu fruntea înaltă, bombată, exact cum este luna, descrierea lunii, cum este, melancolică, romantică, sentimentală, schimbătoare, emoții trecătoare, e exact așa când te uiți pe stradă și vezi acești oameni mici, cu fața rotundă și cu toată
bucălați așa, îți dai seama că au acea latură cumva melancolică și agitată. Dar pentru că există luna în rac apare odată aici, atunci odată combinate cu zodile se mai modifică puțin aceste caracteristici pure, doar legate de trăsăturile planetelor. Dacă e să ne gândim acum mai departe, de exemplu la rac, pentru că am spus că este luna, în general veți întâlni ori oameni cu ochii depărtați, mult mai depărtați, ori mai apropiați. De exemplu, cred că Mădălina Manole, dacă nu mă înșel, era în zodia racului și se poate observa această caracteristică. Tot așa, fiind sub anumit aspect feminin, fie femei, fie bărbați, au ochii mari, așa ca de copii. Când se uită la tine, parcă sunt niște copii. Sau o privire acea pură, cumva, la tine, plină de așteptări și sentimentali. Ori au ochii extrem de rotunzi, ori foarte mari, te privesc așa ca și cum urmează să le dai un cadou. Și poți să observi pe stradă oamenii care sunt sub semnul racului, că există acea sensibilitate și nevoia să te apropii de ei diferit. Există posibilitatea ca în această zonă fie să fie retrasă foarte tare fața din cauza melancoliei sau gura să fie îndreptată exact invers, exact așa în jos, adică apare acea tristețe înscrisă pe față și neîmplinirea sufletească pe chipul lor. Ori începe la femeie să-i se rărească părul sau să-i cadă și niciodată nu-i stă bine. Am eu o vorbă că atunci când nu stă bine părul, să te dai curuj, știi? Nu stă bine părul în ziua aia, te dai curuj. Pentru un rac, pentru care are atât de multe stări schimbătoare și în funcție de luna, dacă în creștere și în descreștere, tot timpul sunt turmentați, fizionomia lor fluctuează. Spre exemplu, se trezesc dimineața, poate să aibă fața foarte inflamată, iar peste zi să devină cameleonic chipul, iar se inflamează, iar se dezinflamează, parcă aici s-a umflat ceva, parcă ochii sunt buhăiți după aia, parcă brusa a lăsat. Tot așa se modifică foarte tare chipul lor, dar caracteristica principală la un rac este privirea aceea foarte uimită înscrisă pe chipul lor. La leu este semnul soarelui, foc, și un semn masculin. Femeile, hai să le luăm acum pe ele, întotdeauna trebuie să aibă vorba aceea părul tapat sau părul umflat, sau observăm că au foarte mult păr, sau chiar dacă au părul rar, tot timpul trebuie să fie umflat sau să-și pună ceva pe părul lor, fie că apelează la extensii la un moment dat sau au anumite dorințe legate de păr, trebuie să arate cumva așa maestos când apar undeva și se observă. Dacă nu e vorba de această freză pe care, sau coafură care vor să o abordeze, tot la o femeie de tip leu vei observa privirea ei că este foarte hipnotică. Tot așa cum era și la berbec și la leu vei observa pupila, că este dilatată. Când discuți cu o femeie sau cu un bărbat de tip leu, te privește fix, se uită la tine și brusc așa vei vedea că este dilată pupila, mai ales când este lăudată sau când îi place interlocutorul. Vocea are o rezonanță foarte puternică la un leu sau vei auzi de departe că stă un leu la masă și râde la un moment dat sau povestește o voce caldă, dacă vrei, joasă. Are gropițe sau are semne, ori are gropițe în bărbie, ori în obraj, ori are anumite semne de tip foc, triunghiulare, ori sprâncenele foarte arcuite, adică totul este cumva așa impunător pe chipul lor. Legat de partea atletică sau constituția fizică, umerii tind să fie ușor mai înguși și bazinul mai lat sau viceversa. Veți observa că sunt foarte mici așa în bazin și spatele lat. Fie femei, fie bărbați au acest triunghi înscris, fix semnul focului, spatele lat, bazinul îngust sau viceversa. Sus e îngust la femei și bazinul după aia foarte lat. Este un simbol al focului. Dacă ne îndreptăm spre Fecioară, tot semnul Mercurului apare din nou aici și este un simbol masculin și de semn de pământ. Dacă ne gândim aici, dacă ne întoarcem puțin la Gemeni, acolo este mai multă agitație când vine vorba de comunicare și chipul lor este foarte expresiv. Dar când ne îndreptăm spre Fecioară, tot sub semnul Mercurului, fața lor este gravă, trasă, prelungă, nasul poate să fie lung și osos, deja trecem la trăsături, foarte bine creionat, buzele sunt drepte sau se închid perfect, privirea este întredeschisă sau se uită la tine așa cumva ușor ignorant sau detașat sau totul este așezat, nimic nu-l impresionează sau chipul lor în general nu o să fie foarte wow, mi-ai dat un cadou, dar ce bine că ai venit, așa să vezi că se luminează ceva pe chipul lor, totul e rece, detașat. Poate să apară și președintele țării sau oricine ar fi în preajma lor, că se vor uita tot așa cumva, da, cu un aer domnos, tot chipul lor, când apare acest om undeva sau această femeie, tendința ta este să-ți rearanjezi ținuta, să te uiți la tine, să vezi dacă arată bine, dacă ești asortat, pentru că are așa o privire critică. Mai mult comunică non-verbal Mercurul din el, adică are tendința de a
îți livra informații prin anumite gesturi, poți să pleci sau poți să stai. Au așa, în vorbirea lor, trag așa sau se simte când ți-au spus poți să ieși afară acum și asta cumva apasă, au așa o comunicare apăsătoare și este un farmec al lor aparte, dar sunt mult mai retrași, introvertiți când vine vorba de a-și expune emoțiile pe chip. Dacă mergem, pomeții sunt osoși, tot așa, sau apar aceste trăsături legate de pomeți. Mai departe, mergem spre balanță. Venus și Saturn apar ca planete, iar sunt venusieni acești oameni. Semnul aerului și tot un semn masculin. Când ne uităm la o balanță, parcă este o femeie, dacă ne gândim la ea, o artistă care apare. Ori o recunoști după parfum pe stradă, domnule, când mă duc pe stradă altădată sau prin mall și miroase cineva foarte tare, gândul meu trebuie să fie ori e leu, ori e balanță. Dar ești vărsător. Da. Și eu sunt leu. Bun, ne înțelegem noi cumva. Nu avem cum altfel. Și atunci, dacă eram curioasă dacă ai... Dacă am ascendent în balanță? Da, dacă ai ascendent în balanță. Pentru că e acea privire, dacă vrei, foarte seducătoare. Evident, ascursă sub ochelari devine și mai seducătoare dacă știi să arunci priviri peste ochelari. De aceea întrebam asta. Dar dacă ți-l calculezi, afli și urmărești tot așa să vedem ce putem descoperi în plus. Scorpionul are Marte și Pluto. Aici este un semn de apă și este un semn feminin. Tot pentru că discutam la Berbec, care semnul lui Marte, aici, legat de Scorpion, tot există o trăsătură sau o constituție fizică foarte impunătoare, robustă, fălci bine definite și buzele ori sunt cărnoase, ori, dacă vreți, sprâncenele lor sunt foarte frumos creionate. Oamenii aceștia, numai când te privesc, deja te gândești cum să ajungi aproape de ei și cum să începi să-i descoperi. Ori poartă pălării, ori ochelari de soare, încearcă să-și ascundă chipul. Sau, dacă vine vorba de femei, apelează la anumite trucuri, cumva să se ascunde. Sunt oamenii cei mai oculți din tot zodiacul și cei mai cameleonici, dacă e să trecem și peste Gemeni, care ascunde tot ce ține de acest aspect legat de chipul lor. Pentru că au și acel Pluto pe lângă Marte. Dacă la Berbec era pur Marte și se vede că e un om robust, războinic, cu un chip acela cu fruntea deformată, la un Scorpion chipul lor este tot timpul ajustat sau își ajustează fața. Reușesc să imprime un chip, dacă vrei, de actor. Dacă acum te uiți la el, poate să mimeze un geamăn sau poate să mimeze, dacă vrei, un berbec acolo sau un leu foarte impunător, fața lor se poate schimba exact așa cum vor ei în acea secundă. Parcă ar accesa chipul celuilalt și empatizează în acel moment cu fața celuilalt. Și aici ajunge omul să fie cel mai greu de citit din tot zodiacul când vine vorba, sau identifica pe stradă după aceste trăsături. Că poate fi oricine, practic. Poate fi absolut oricine, dacă el își dorește, pentru că este pe semn de apă și Scorpion și se știe foarte clar, în general, dacă se citește despre Scorpion, că poate fi omul care acum e văzut și acum ajunge să fie nevăzut, nerecunoscut. Niciodată nu o să-și arate adevărata sa față. Iar în fizionomie, când vrei să-l analizezi separat, e bine să-i studiezi și mâinile, fiindcă mâinile lui vor arăta exact aceste degete, cumva parapsihologice sau parapsihice, ori sunt foarte lungi, ori ascuțite, ori unghiile extrem de frumos creionate. Poate la față nu-l vei accesa, dar mâinile îl vor da de gol că este un Scorpion, fiindcă are mâinile atipice. De exemplu, o femeie poate să aibă mâinile foarte late, da? Parcă nu are treabă cu constituția fizică mare, așa cumva, de bărbat. Sau la bărbați, spre exemplu, poate să ai pe mâinile foarte feminine de șarlatan sau poate cumva să fugă, să fure sau să extragă ceva de undeva și să nu se vadă. Este un om, repet, extrem de cameleonic. Săgetătorul este sub semnul lui Jupiter, este un semn masculin și sub semnul focului în același timp. În analiza planetelor sau chipul jupiterian este cel mai plăcut chip. Sau, să zicem așa, chipul acelui unui mare înțelept. Dacă știți picturile sau v-ați uitat la Harry Potter, la film, e acel bărbat așa cu barbă, cu o frunte înaltă, bombată, urechile sunt mari sau bine formate. Au așa o fizionomie cu pleoapele vizibile, trăsături cărnoase pe față, neapărat. Nasul este frumos creionat împreună cu fruntea. Nu o să vedeți nas dintre acela ca ciocul de la pasăre sau deformare sau asimetrie pe față, că, spre exemplu, Gemeni poate să aibă asimetrii pe față sau balanțele tot asimetrii, pentru că se tot modifică starea lor. Dar când vine vorba de un săgetător, sunt plăcuți la chip.
foarte atrăgători și au așa față de om cumva înțelept. Dacă vă uitați la toate filmele acelea unde este reprezentat chipul unui om înțelept, probabil că o să mă înțelegeți mai bine ce înseamnă. Fruntea este expusă, au pungile acestea sub ochi cumva uneori când te uiți la ei, pentru că este o bunătate acolo înscrisă pe față. Nasul este cărnos, totdeauna sunt oamenii care au mereu ceva, bogăție undeva, fie prin stări, fie prin o vorbă bună. Niciodată omul acesta n-ar putea să fie extrem de rău decât dacă are alte semne sau într-o altă variantă, fața îi se modifică și devine un tiran, chipul său. Foarte bun diplomat și, repet, buzele întotdeauna vor arăta sentimentele unui om și cât el de plăcut. Iar gura acelui om este primul lucru unde îți vor cădea ochii când te vei uita la el, fiindcă este dornică să deschidă și să rostească numai cuvinte plăcute. Când vorbim de un Capricorn, aici este sub semnul lui Saturn și sub semnul Pământului. Cumva se aseamănă cu Fecioara, doar că aici avem riduri. Ori riduri foarte multe pe frunte deja din tinerețe, ori ridurile acestea sunt bine formate, ori șanțuri sunt pe față, sunt foarte multe terenuri accidentate pe chip. Sau fața este după o acnee foarte puternică, sub alt semn combinat. Oricum semne. Semne foarte multe pe față. Se poate vedea acest aspect la un Capricorn și are o față cumva pesimistă. Este un optimist în pesimismul său și asta se reflectă și pe față. Sună destul de interesant, dar poți să fii și optimist în pesimismul tău. Dar Capricornii nu sunt cele mai optimiste persoane acum. Capricornii nu sunt chiar cele mai optimiste persoane. Dar asta îi ajută sub semnul lui Saturn să facă încet și sigur sau să facă lucrurile foarte, să zicem așa, impregnant, greoi și adevărat. Îndreptați spre adevăr sau spre lucrurile așa cumva directe și nu își doresc să se prefacă și acel chip plin de riduri și plin de terenuri accidentate arată frământarea omului în interior și dorința de a scoate din lucruri negative și un diamant în acel moment. Vărsătorul are semnul lui Saturn și Uranus și este un semn de aer. Oamenii aceștia, cu cât îmbătrânesc, cu atât mai tineri arată la față. Cu cât trece timpul, după 40-50 de ani, oamenii aceștia la chip nu îmbătrânesc și n-au nevoie de creme speciale sau de ajustări. Dacă vreți, este probabil printre singurele variante din Saturn, pentru că am întâlnit și la Capricorn, în care planeta se oprește la un moment dat pe chipul lor și nu mai îmbătrânesc oamenii aceștia. Dacă în tinerețe arată cumva mai în vârstă, să presupunem așa, sau ca adolescenți, par cumva mai maturi, când ajung după 40-50 de ani, mai ales în cazul femeilor, am observat, nu-și arată vârsta. O să observăm oameni care au gropiță ori aici, ori privirea foarte mare sau foarte expresiv și nu prea clipesc, se uită fix la tine. Fiind un semn tot așa al comunicării sau a unui om idealist, idealul lor se vede pe frunte, ori au inserția în formă de V, ori fruntea bombată, ori o privire extrem de expresivă și nasul foarte frumos creionat. Se mai întâlnesc la bărbați nările foarte bine aici, așa cumva îndoit, pentru că arată acea dorință de a se impune sau de a conduce lumea sau de a schimba lumea, de a face o lume mult mai bună. Oricum nu se iau după tot și nu cred în nimic, în general, până nu verifică și nu știu ei că este așa. Iar aceste aspecte se observă pe fața lor, de la nas în sus, totul este cumva întinerit acolo. Partea de jos e posibil ca încet să se observe acele semne de îmbătrânire dacă vor cădea în depresie sau în melancolie, pentru că e foarte greu să-i scoți de acolo din cauza lui Saturn. Dar acel Uranus ajută acești oameni să arate cumva, opresc timpul în loc și nu mai îmbătrânesc, dacă își urmează calea. Legat de pești, semnul este Jupiter și Neptun, este un semn de apă și un semn feminin. Iarăși ne întâlnim aici cu trăsături sau un chip așa, fără expresivitate. Ochii sunt mari, bulbucați, o față prelungă, eventual cărnoasă și se uită așa la tine cumva, nu într-o stare de șoc, dar meditativă, într-un sens în care nu-și găsesc răspunsurile și direcția în viață. Iar acesta, lucrul, le oferă un chip sau pleoapele foarte mari sau foarte ieșite în afară sau ochii bulbucați. Sau din contră au aceste trăsături cumva așa trase în jos, fața prelungă sau înaltă și chipul lor sau trupul lor este înalt și la picioare se îngustează. Bărbații poate să arate așa când te uiți tăiat trupul în două, picioarele parcă nu fac parte din trup sau viceversa, iar se inversează acest aspect. Oamenii aceștia se pot observa ca un filtru foarte adânc și o bărbie răsucită și frumos formată. Exact aici, în zona asta inferioară, le este reflectată această caracteristică, iar pe stradă, când îi întâlnești, vei observa că dacă te uiți direct la ei în ochi, vin aproape de tine sau ajung să se gândească, oare omul ăsta de unde mă știe? Poate să sufere, din păcate, de mania persecuției sau să aibă aceste superstiții, încât vor veni cu acea privire și se vor întreba
sau te vor urmări până nu vor afla exact cine ești. Dacă nu, visele noaptea se vor releva prin simplul fapt că omul acela ajunge să-i bântuie toată viața nocturnă, pentru că rămân foarte impresionabili, sunt foarte ușor de impresionat. Dacă întâlniți vreun pește sau aflați că este în jur de-a peștelui și vă uitați la el atent în ochi, ori își schimbă ochii, culoarea verde devine în albastru, dacă azuriu, eu știu, o culoare așa foarte frumoasă la ochi, tind să aibă ochii schimbători, mai ales când rămân ușor de impresionat. Mulțumesc foarte mult, Soada, pentru că ai fost cu noi în seara aceasta și mulțumim pentru explicațiile extrem de interesante. Ne oprim aici, doamnelor și domnilor. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost alături de mine la o nouă ediție a emisiunii Dar și Har. Ne vedem și vinerea viitoare la ora 23. Să aveți un weekend minunat. La revedere!